Și atunci când nu ataci. Chiar și atunci când mă atacă el, nu? Da. Întotdeauna ataci. Aia e mentalitatea ta. Da? Fac. Deci acum trebuie să dau așa. Bă, deci asta cu încerc să nu e deloc bine. Mirela, dă-o mâini. Nu, deci îmi dai You have continuously failed to hit me. Now stop trying to hit me, hit me! Doamne, de când aștept să zic Bă, da, serios, e așa de greu să lucrați? Tome, tu dai aici, eu dau aici, tu dai aici, eu dau aici. Ei uite cum fac. așa și tu te la stătea. Dau așa? Nu, deci sunt aici, dai și Aici. Deci merge un din ăsta. Țac, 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 poc, poc, Savi? Savi. Bine, mi bine. Care nu mai ataci cam mult? Nu uita de pași. Pac, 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 Da, și trebuie să merg în spate, aia nu-i prea greu. Trebuie să mergi în spate în timp ce clipești, te gândești și dai cu sala. Mai multe cadre, nu? Multitasking. Mergi în fața încolo. Am uitat de pregătire. Poc! A, da. Păi mai arunca prea tare, mă, dă mai încet. Păi și tu ai dat tare, cum ai dat tare în cam. Na, bine. Suntem la cine, da? Se îmbunătățește. It's getting better. It's getting better. I do not have what to work with, no? Trebuie să sari un pic. This is bad material. A, și vin, a, și da. Orice așa. Ok, da, dar nu ține așa. A. Să ajungi să ții așa la Care e totul în asta. Eu trebuie să fac sus. Nu mai faci o dată? I-a triat lovitură și astea, pe am până aici. Ok, am înțeles. Și la sfârșit, finalul? Hai, și după aia te prinde o sala acolo. Dar trebuie undeva pe aici. Pom!